like a Hellcat. Salutare băbăie și fete și bine v-am regăsit la un nou episod din Brawl Stars. Astăzi o să facem un nou episod smecher. Dar nu mi-a ieșit chiar deloc intro, deci da. Ok, pentru că eram foarte grăbit. Ok, grăbit. S-a băgat un nou Battle Pass. Cred că v-am arătat Battle Pass-ul. Nu știu, da, vă l-am arătat. Avem chestia asta care nu avem gemuri să o cumpărăm. Da, bani am la greu totuși și da. Se bagă un nou skin într-o oră. Da, e foarte tare. Ok, deci astăzi o să bușăm și noi un pic cu Rico. Ok, la un solo. Acum mai joc eu la duo, solo, așa. Ok. Și ziceam instinctul să dau chestia în jos ca să văd ora. Deci n-am instinctul ăsta pentru că mi se dă lumina mereu în jos și na. Ok. Deci, bam, bam, bam. Și vă mulțumesc foarte mult pentru abonări. Deci dacă nu apăsați butonul de like, mai vorbesc cu voi. Și de subscribe. Și comploțelul. Stați, bă, deci nu știu ce. Trebuie să... fac. Scuzați-mă. Nu știu, corona. Da. Ia uite, LOL. Am murit LOL. Leon de la Moldova. E Leon. Hai că e Leon. Dă-i mă. Ok, gata, nu mai dau. No. Ok. GG. Ok. 10 trofee. Câteva tokenuri. Ok. S-a băgat brawlerul ăsta și cel mai șmecher brawler să mor. Bă, să-mi trag una. Bă! Așa. S-a buguguit. Ok, nu joc prea bine. Pentru că nu mai am energia aia în hype-ul ăla. Bine, mai am un pic de hype. Că na, sunt și obosit. Abia am venit la școală, am zis, hai să fac și eu un video cum pușez. Pentru că na, vreau să fac 2000 de trofee cât mai repede. Ca să mamă, și bă. Nu, te rog. Mamă, Doamne. Bă, am crezut că s-a buguit viața. Când vine Roza și acum dă-i dau. Dă-i, mă, fugiți, mă. Nu a început iar școala. Bine, la mine a început, dar na. Asta este. Am vrut să postez zilnic. Am strâns cele 4 like-uri. Și nu uitați să mergeți la la Noname sau No-Name și să-i dați un like și un subscribe și la el. Pentru că m-a ajutat cu promovările. Și Trudix, dacă te uiți la video ăsta, îți mulțumesc foarte mult. Și la fel No-Name. Să vă pun linkurile în descriere la canalele lor. Ok? Și Discordul sau nu știu. Și apropo, aveți Discordul meu, serverul meu de Discord în descriere. Intrați acolo. Ok, cine mai e pe asta? Noname, cel mai șmecher om, te pup. Deci, da, nu știu ce are YouTube-ul ăsta de nu dă notificări, efectiv.
nu dă nicio notificare, bro, nici la auzi, nici la none. Nici la nimeni, efectiv. Când postează cineva ceva, totuși, nu apare. Și am și consopelul pornit ca să îmi vine notificări. Stați puțin, ok? Așa. Ok, hai să schimbăm caracterul brotherul. Să nu mai hate-uiți că spun caracterul, pentru că m-am uitat prea mult la One Tap România. Adică nu m-am uitat, m-am uitat pe 5M în general, adică la Uzi. În general. Antonică. Ok. Ok. Și dacă intrați pe serverul meu de Discord, în fiecare joi o să facem event cu Wits sau cum se numește. Știți voi mai bine, așa. Știți voi mai bine chestia aia. O să facem event cu Wits mereu la joi, la ora 14. Pentru că atunci am și eu timp să fac. Bine, nu fac eu, facem moderatorii, gen, sau adminii. Nu știu cine poate să facă, că eu nu fac chestiile astea pentru că nu prea mă pricep cu cultura generală din România, totuși. Cu germana mai zicem, dar nu facem pe germană că mai jurați. După aia Jose, băi, cum zicea ăsta, bă. Bă, come on, dude, come on. Ok, GG. GG. Oh, de strike points, ca cum se cheamă. Ok, o să bușăm foarte mult spre 2000 de trofee. Nu vă promit că o să fac foarte rapid, dar o să facem o lună, nu o lună, bă, 3 săptămâni, hai să zicem. Maxim o lună, nu știu, o lună. Habar n-am, pentru că n-am chiar foarte mult timp să mai joc AFK. Doar dacă, gen, am chiar foarte multe de făcut. Trebuie să învăț de server, foarte multe. Hai, te rog, chiar te rog. Chiar te rog. Oh. This is all easy. Iorco. Ați văzut și voi clanul. Cel frumos. Ăsta nu știe că eu pot să-i trag din asta. Ăsta e prost, nu știe șmecheria. Da, deci facem așa. Dacă jucăm modar, hai să jucăm până la capăt. Hai mă, cu metre, hai! Hai, nu, te drecu. Hai, nu mă prinde în raza lui. De mișcare, de aia. Mă, da, te drecu. Blurrer împuțit. Bă, nu suport Jackie, e efectiv un blurrer de căcat, efectiv. Scuzați-mă, dar chiar e de căcat. E foarte... Ok, hai să facem... Hai. Ok, hai să facem timp 3. Hai mă, nu da noi. Bă, dacă dă la mine, lasă că facem timp inter. Ok. Contează. Gen, timul. Deci, știu că nu-i frumos să fac timp, dar timul e bun atunci când... Mamă, ce șmecherie sală. Când, să zic,
când ești într-o situație din aia, situație sau cum se numește, vreau să fac și eu alea horpronți ca să-mi iau un B-box sau un skin pe Colt, nu știu, habar n-am ce să-mi iau. Nu mai este skin-ul pe Colt. Păcat, mă, că scuzați-mă, e foarte șmecher skin-ul ăla. Ok, hai să jucăm cu el primul Bull. Nu o să mai pun intro și din alea pentru că efectiv vrează sau ok, hai să pun. Ok, o să pun. O să pun, nu vă las eu așa. Chiar dacă fac episodul ăsta foarte lung și o să dureze ceva și, da, dar asta este. Asta este. Ok, a să bușăm aici. Să facem și noi astea așa șmecherii. Ha? Mulțumesc, Piper, cea mai bună fetiță. Hai că e fetiță, dacă e hop. Hop. Hop, hop. Haide, mă, că eu am multă viață decât tine, te bă să mor. A, da? A, da, faci de asta, nu? Mă, dar te de Piper. Ok, mai nervos degeaba. Hai să mai dăm o dată. Data asta am și o baterie, nu ca ieri, da. E, nu aveam deloc, aveam și eu 2% și stătea și cu încărcătorul în priză. La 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 la. Dă-ne măcarul. Aici se rupe bănul. Cine ascultă Dani Mocanu să dea like la episod. Ne-am omorât reciproc. Ok, băi și fete, sunt cam prost astăzi. Cine vrea promovare, să scrie în comentarii gen, trebuie să te abonezi și să dai like. Și eu să fac promovare, dar scrie acum în comentarii promo, please. PLS. Scrie. Deci, nu, scrie promo. Scrie promo. Cred că știi cum se scrie, da. E easy să se scrie promo. Ok, bam. Hop, hop, hop. Dai, mă, bravo. Aoleu, Gucci. Aoleu, Gucci. Mă omoară ăsta. Hai, încarcă-te. Hai. Hai, mă, hai. Oh my god. Ai, să vezi ce fac eu acum, de nu te omor. Ok. Hai, te duci la tine. Bă, du-te, nu ai cum, du-te, mă, du-te. Am primit la un duo, mai bine joc duo, adevărat. Ok, am luat și noi ăsta. Ok, bă, dar chiar n-am ce face cu banii. Efectiv, n-am ce face cu banii. Ok. Dacă vă întrebați cum filmez eu am o aplicație din telefon. Și na, gen pot să deactivez microfonul. Am o chestie în care nu poți să vezi acolo că eu filmez. Gen, voi nu vedeți chestia aia care cum mi-apare mie cu minutele. Acum filmăm de aproximativ, ați prins voi, de 14 minute și 44 de secunde. Ok? Deci noi un emoji pentru că de asta îs făcut aici. Ok. Dăm o din asta.
și dăm o de asta și dăm o de asta și dăm o de asta și easy. Ok. Și cam atât cu acest episod. Să aveți o seară frumoasă sau o zi plăcută. Și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!